Uno che fai? Tri. Pronto, che fai? Eu mă cer cu voi. Cine se ocupă de baile-ul ăla? Toată lumea? Da? Cine le verifică? Cine le-o verifica? 3 telefoane nu mi-ați trimis. Pentru ăla, da. Păi de ce? Pe cine să întreb? Mama mai. Mă, un 5 și 1 10 din 20 decembrie pe Eurocristu cela. Așa. Un 33 10 pe trânc. Și un KP100 LG pe nu mai știu ce nume din 10 ianuarie. Băbat. Ești băbat. Păi, dar tu știi acum toate treburile și dintr-o parte și din alta, normal?